6 de Steaua și în 1994 de Milanul antrenat de Mr. Fabio Capello. Papelul. Luăm, plecăm cu el. We are happy to stay here with you. It's a pleasure for us. And I think we will be really proud, really happy to take a photo with this couple. Este o plăcere pentru ei și se simt mândri că sunt aici. Dacă vreți, puteți face o fotografie. Da, să-l auzim și pe Belo. Belo, ce le spunem oamenilor care au venit să vadă acest trofeu? Oamenilor le spunem că bine au venit, le spunem că suntem fericiți că avem un asemenea trofeu în România și le spunem că au posibilitatea să cucerească fiecare dintre ei acum când o să vină să facă poze și să aibă o amintire extraordinar de frumoasă. Mulțumim, au fost ambasadorii oficiali UEFA pentru UEFA Champions League Trophy Tour, prezentat de Unicredit, Fabio Capello și Miodrag Belodedici.